Vă urăm bun venit la cea de-a 15-a ediție a emisiunii RTV. Astăzi, în afară de știri, puteți vedea și emisiunile Ithon, Othon și Kilato. În data de 21 septembrie și-a deschis porțile oficial Cabinetul Medical Iermet din Săcuieni, iar pe acest motiv puteți vedea reportajul realizat cu deputatul partidului UDMR, Sabo Ödön, și cu fondatorul instituției Nagy István. O conferință de deschidere s-a ținut la Oradea în legătură cu biocentrala care este pe cale de înființare la Săcuieni. Această centrală, după cum se pare, va fi finalizată în anul 2015. În data de 27 septembrie s-a ținut cerc pedagogic în muzeul din Săcuieni, la care au luat parte toți învățătorii din regiunile orașului. În legătură cu acest eveniment, puteți urmări reportajul cu doamna director Vod Márta. Prima ședință a anului școlar 2013-2014 a fost ținută de Consiliul Elevilor. Directorul adjunct Cervid Levente și președintele Aseditot Székely Anabella au fost întrebați de programele și posibilitățile acestui an școlar. Din data de 1 septembrie, cu ajutorul Asociației Pro Săcuieni și cu cel al lui Juhász György, echipa de fotbal mică și-a început antrenamentele. Îl avem în platou alături de noi pe domnul profesor de religie Bolla Frigyes. În emisiunea TV Fotea din această săptămână, cu ocazia Zilei de Cântec, organizată de Adunarea Baptistă, l-am invitat în platou pe domnul profesor de religie Bolla Frigyes. Cu dânsul am vorbit despre relația dintre cântec și credință. Am vizitat Casa de Copii Szent Ferenc din Galoș-Petreu. În Kilato vă prezentăm Fundația Casei de Copii Szent Ferenc din Galoș-Petreu. Cu doamna asistentă Cosa Erzsébet am vorbit despre circumstanțele de zi cu zi ale copiilor. Atât pentru astăzi. Noi ne luăm rămas bun și ne întâlnim la cea de-a 16-a ediție a emisiunii RTV.